Programul operațional sectorial Creșterea competitivității economice, investiții pentru viitorul dumneavoastră, Extreme Light Infrastructure, Nuclear Physics, ELI-NP, faza 1, proiect cofinanțat prin Fondul European de Dezvoltare Regională. La 4 km de limita municipiului București, pe terenul Institutului Național de Fizică și Inginerie Nucleară Horia Hulubei, se construiește pilonul de fizică nucleară al proiectului european ELI, Extreme Light Infrastructure. Înconjurat de o amplă zonă de protecție naturală, o pădure circulară cu raza de 800 de metri, folosind toate facilitățile IFIN-HH, aici se ridică ansamblul care va cuprinde infrastructura ELI-NP. Spații experimentale, zone de birouri, săli de conferințe, cantina, casa de oaspeți, parcarea de 250 de locuri. După semnarea tuturor documentelor de bază de înalți oficiali români și europeni, începe construcția. La 14 iunie 2013 se așează piatra de temelie a ansamblului ELI-NP. O parte importantă din mass media, din comentatorii politici, au luat foarte în râs acest proiect. Sigur o să fie în România cel mai mare laser, sigur o să facem în România un proiect de cercetare. Noi nu suntem în stare de așa ceva. Hai să nu mai vorbim de lucruri care nu se vor întâmpla niciodată. Din fericire, au fost mai mulți oameni care au avut mai multă încredere. Intrăm în rândul elitei mondiale. Participăm astăzi la un eveniment cu totul și cu totul deosebit. Un eveniment care ne plasează la frontiera științifică. Măgurele ca și oraș va renaște, va deveni un oraș al tehnologiei. În trecut Măgurele s-a dezvoltat ca un oraș al științei, al fizicii, iar acum va fi o nouă zonă de creștere, un pol de competitivitate ce va aduce bunăstare nu doar pentru cercetători și pentru cercetare. Oameni din afara României au mai multă încredere în România decât avem noi înșine. I think Măgurele can become and will become definitely one of the leading places in the world for research activities, and coming here to Măgurele is a kind of coming home for me. Ca profesor universitar sunt bucuros că tinerii noștri valoroși primesc un semnal că se pot întâmpla lucruri bune și aici. Ce înseamnă ELI? Înseamnă investiții de peste 300 de milioane de euro. Este o oportunitate extraordinară pentru România. România devine punct de referință al progresului. Cu acest început. Eu am un mesaj doar pentru domnul comisar Han și vă rog să o luați ca atare. Acesta este un proiect. Reușim să aducem câteva sute de milioane de euro de la Bruxelles. Să știți că avem și altele. Înființarea primului Centru European de Cercetare pe platforma de fizică de la Măgurele vine ca o recunoaștere a potențialului științific deosebit al acesteia. Vreau să spun câteva cuvinte. Sigur, și eu aș putea vorbi, sunt reprezentant al oamenilor de știință care pot să vorbească oricât. Dar vreau să dovedesc că vorbim mai puțin decât politicienii. ELI este plasat într-un punct care depășește cu mult ceea ce există în ziua de astăzi. Puterea laserelor și intensitatea se duce cu câteva sute de ori mai mult decât orice există în momentul acesta în lume. It's right to have sometimes a dream, and sometimes this kind of dream becomes reality quicker than I thought. Mesajul către generațiile viitoare este semnat de primul ministru al României, Victor Ponta, și de comisarul pentru politică regională al Uniunii Europene, Johannes Hahn, în prezența ministrului Educației Naționale, Remus Pricopie, a ministrului delegat pentru învățământ superior, cercetare științifică și dezvoltare tehnologică, Mihnea Costoiu, a președintelui Ionel Haiduc al Academiei Române, a directorului proiectului ELI-NP, Nicolae Victor Zamfir, și a unor distinși membri ai Guvernului României și ai vieții științifice și culturale a țării noastre. În anul 2017, platforma Măgurele va găzdui primul centru științific european din România. Eu, Victor Viorel Ponta, prim-ministru,
și Johannes Hahn, Comisar European pentru Dezvoltare Regională, am așezat astăzi, 14 iunie 2013, la Fundația Mare Infrastructuri de Cercetare Extreme Light Infrastructure Nuclear Physics acest mesaj pentru generațiile viitoare. Dacă acum putem visa, atunci trebuie să și construim. Extreme Light Infrastructure Nuclear Physics, INP, faza 1, proiect cofinanțat prin Fondul European de Dezvoltare Regională, film realizat de Institutul Național de Fizică și Inginerie Nucleară Horia Hulubei. Data realizării filmului 28 iunie 2013. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene sau a Guvernului României. Pentru informații detaliate despre celelalte programe cofinanțate de Uniunea Europeană, vă invităm să vizitați www.fonduri.ue.ro.